câteva gânduri despre cum m-am luptat cu mafia gunoaielor și ce am făcut până acum. De fapt, despre ce este vorba în scandalul gunoaielor declanșat recent de operatorul de salubrizare din sectorul 1. Nemai fiind plătit de 4 luni din vina fostei administrația sectorului 1, operatorul a decis să nu mai ridice gunoaiele ilegale, adică cele depozitate pe trotuare sau pe spațiile publice de cetățeni sau agenți economici. Gunoiul menajer legal este în continuare ridicat conform programului, iar străzile noastre sunt maturate. Fosta administrație a acceptat fără să clipească, să plătească până la 30 iunie 2020 către operatorul de salubritate aproape toată suma plătită pe întreg anul 2019, iar după aceea a asistat plățile. Vreau să vă spun câteva cifre. Serviciile de salubrizare costă în sectorul 1 pe cap de locuitor cel mai mult din tot Bucureștiul și probabil din întreaga Românie. Față de alte sectoare din București, costurile de salubrizare estimate pe 2020 sunt de cel puțin 3 ori mai mari. Pe cap de locuitor, sectorul 1 cheltuiește pe salubrizare 113 lei pe lună. O familie de 4 persoane din sectorul 1 plătește anual, deci, peste 5.400 de lei, aproape 4.000 de lei mai mult decât o familie similară din sectorul 3. Și costurile au crescut. Atenție, gunoiul nu este gratuit. Nimic nu este gratuit. Gândiți-vă că ați plăti lunar 113 lei pe fiecare membru ai familiei numai pentru gunoi. Asta e prețul pe care îl plătiți, de fapt, pentru că primăria face datorii în numele vostru, pentru că primăria renunță la alte servicii vitale pentru a cotiza la costurile exagerate ale salubrității. De ce nu e plătit operatorul de către noua administrație? Noua administrație a descoperit că facturile operatorului de salubrizare nu erau corecte. De exemplu, străzi în sens unic au fost facturate ca fiind maturate mecanizat în ambele sensuri. Alt exemplu, suprafața care figură ca spălată în facturile operatorului s-a întâmplat să fie în realitate de 3 ori mai mică. În fine, desfășurătorul GPS al camioanelor putea arăta 36 de km pe oră, însă strada figura ca fiind spălată cu jet sub presiune de un angajat care ar fi trebuit să alerge pe lângă mașină. Fiind vorba de bani publici, primăria nu poate achita facturi pe care le știe greșit întocmite, care facturează servicii inexistente. E caz penal și poți face foarte ușor să mergi la închisoare dacă faci asta. Totuși, anumite facturi au fost plătite anul acesta? Da! Suma bugetată pe întreg anul 2020 pentru salubritate de 210 milioane a fost aproape integral plătită de fosta administrație. Chiar dacă ne-am fi dorit acest lucru, nu se poate suplimenta bugetul pentru salubrizare printr-o rectificare bugetară, întrucât primăria nu mai dispune de astfel de sume în acest moment. Am explicat deja că primăria se regăsește în dificultate financiară după ce bugetul primăriei pe 2020 a fost întocmit cu rea credință, veniturile fiind supraevaluate cu 80%. Veniturile reale sunt jumătate din cele bugetate, însă pe baza acestui buget fraudulos, fosta administrație a putut cheltui nestingerită sume mari pe care acum nu putem să le acoperim. Totuși ne-am străduit, am discutat cu furnizorii noștri, am oprit toate cheltuielile, am făcut eforturi supraomenești și am reușit să plătim facturile legate de gunoiul menajer. În acest fel, suntem noi în legalitate
și operatorul este el un culpa cum nu ridică gunoiul așa cum s-a angajat prin contract. Cum rezolvăm această situație? În aceste zile am lucrat mult pentru a rezolva situația pe mai multe planuri. În primul rând, am reușit să identificăm firme de salubritate care sunt gata să intervină și să ridice gunoiul dacă nu va mai fi ridicat de operatorul actual. În al doilea rând, ne-am reorganizat pe planul juridic, căci până acum primăria a pierdut procesele cu operatorul. Am ales să contractez servicii din afara primăriei și am identificat singura firmă de avocatură care a reușit performanța de a câștiga prejudicii într-o bătălie cu un contract similar cu al nostru. Un contract din 2008 cu delegare de servicii pe 25 de ani, exact ca al nostru. Avem atur. Vom începe această luptă juridică pentru a scădea tarifele unitare. Unul dintre aturile noastre este raportul Curții de Conturi, care deja acum câțiva ani ne cerea să recuperăm 100 de milioane de lei de la operator și în fiecare an revine cu aceeași analiză și cerere. În al treilea rând, vrem să modificăm regulamentul de salubrizare pentru a regândi serviciile oferite. Nu mai vrem să maturăm zilnic străzi secundare, fără comercianți și fără trafic, dar vrem să sortăm și să reciclăm. Serviciile scumpe, cum sunt maturatul și spălarea, care reprezintă 70% din factură, vor fi regândite pentru a costa mai puțin. În sfârșit, vom acționa pentru a diminua gunoiul lăsat ilegal pe stradă, în mare parte de operatorii economici. Operatorul de salubrizare a exagerat și cu ei, impunând un preț unilateral care nu corespunde cu realitatea economică. Și mulți agenți economici nu au contractat corect serviciile de salubrizare. Deja am pus în dezbatere publică o hotărâre de Consiliu pentru a rezolva această situație inacceptabilă. Așadar, nu am așteptat și am acționat cu mare rapiditate în toate aceste zile neplăcute cu gunoiul pe stradă. Și am luat toate acțiunile necesare pentru a fi într-o poziție corectă față de un partener care abuzează. Abuzează de poziția lui de monopol, poziție deja extrem de bună, din lacomie. Vreau în sfârșit să vă spun câteva cuvinte despre campania de denigrare și hărțuire la care am fost supusă. În momentul în care firma de salubrizare a înțeles că nu voi plăti facturi emise nelegal, a început o campanie mediatică de denigrare la posturile care până ieri, de fapt, erau răsplătite cu bani grei de fostă administrație. Zeci de titluri false și emisiuni despre mine specializate în denigrare. N-am răspuns și nu voi răspunde acestor mercenari ai presei. Sunt de părere că asemenea lucruri trebuie lămurite în justiție, pentru că nimeni să nu mai pățească ceea ce am pățit eu în ultimele săptămâni. Însă această campanie de denigrare n-a fost singura metodă de intimidare a mafiei. Au încercat prin diversi funcționari publici și angajați ai primăriei să saboteze orice inițiativă de ridicare a gunoiului de către alte firme de salubrizare. Există angajați ai primăriei apropiați de vechea administrație care au fugit de la serviciu atunci când trebuiau să lanseze licitații pentru alți operatori de salubrizare. Cei care trebuiau să semneze și-au luat brusc concediu. Sunt angajați care au intrat în biroul meu pentru a înregistra ilegal ceea ce spun și apoi au transmis mercenarilor de presă conversația. Am fost urmărită și fotografiată de cei care au impresia că voi fi speriată și că voi plăti bani grei pentru niște servicii nelegale și inexistente. Și n-am renunțat. Ar fi prea ușor să luăm credite de sute de milioane de lei în numele locuitorilor sectorului 1 ca să plătim facturile incorrecte ale firmei de salubrizare. Să ne predăm în fața șantajului, să abdicăm de la demnitatea noastră de cetățeni liberi. Nu vom face asta.
În acest moment, gunoiul stradal necontrolat este ridicat de pe străzile sectorului 1. Sper că conducerea firmei de salubrizare a înțeles că Primeria este un client care plătește 200-300 de milioane de lei anual către firma lor. Cu un astfel de client, orice firmă trebuie să se comporte foarte corect. Știu că o parte mică dintre voi ați fost supărați pe mine. Știu că a fost neplăcut să vedem câteva zile mai multe gunoaie decât de obicei. Orice război, orice luptă se câștiga cu eforturi și sacrificii. Vă promit că vom câștiga această luptă și vom reuși ca salubritatea în sectorul 1 să ajungă la nivel occidental.